În amiaza mare, o femeie strigă disperată pe stradă. Mi-ai văzut fiul? Femeia a fugit din ușă în ușă, strigând după fiul ei. Fiecare persoană de pe stradă era oprită de disperata mamă, care își vrea fiul înapoi. Mi-ai văzut fiul în stânga, mi-ai văzut fiul în dreapta. Fiecare zi decurgea așa de o săptămână. Săraca mamă ieșea pe stradă strigând din toată ființa numele fiului ei, oprind fiecare mașină și fiecare persoană de pe stradă, punându-le aceeași întrebare sfâșietoare. Mi-ai văzut fiul? Căutarea femeii a ajuns până într-un parc unde, cu lacrimi în ochi, ea întrebă fiecare persoană. Mamele sfâșiate de durere a femeii spuneau cu ochii umezi că nu i-au văzut fiul. Povestea continuă așa timp de 3 ani. Femeia nu încetă să-și strige, să întrebe de fiul ei. Zi după zi, femeia își căuta fiul, dar azi l-a apus. Femeia, după încă o zi de încercare și de căutare, se îndreptă către o persoană care se îndrepta către casă, răgușită cu machiajul întins pe față de la plâns și părul ciufulit. Femeia spuse cu voce tremurată: mi-ai văzut fiul? La care persoana răspunse: oh, Doamne, îmi pare rău, nu l-am văzut. Femeia, dând din cap afirmativ, cu tristețe, apoi se întoarce și plecă încet. Dar cu cât se îndepărtă mai tare, cu atât mai tare creștea un zâmbet pe față. Chicotind, spuse către sine în șoaptă: înseamnă că i-am ascuns cadavrul foarte bine.